Mai multe porțiuni de drum vor fi date în exploatare după reparație, până la sfârșitul anului curent. Unul dintre acestea va fi șoseaua Chișinău-Ungheni, a cărei dare în exploatare a fost trăgânată în ultimii ani. Despre aceasta a anunțat ministrul Economiei și Infrastructurii, Kiril Gaburici. La drumul cu barbă, Chișinău-Ungheni, am avut foarte multe probleme. Contracte licitate repetat. Trezite la viață, astfel ca drumul să fie dat în exploatare. Există și mai multe porțiuni de drum în sudul țării care vor fi date în exploatare. Sperăm să pornim lucrul și la centura din jurul Chișinăului. Acesta, de asemenea, este un proiect foarte important. Cunoaștem cu toții ce se întâmplă în oraș. Centura ar da un pic mai mult aer Chișinăului, dar și va atrage și investiții adiționale în zonă, a notat ministrul. Kiril Gaburici menționează că există mai multe companii constructoare de drumuri din China care își doresc să participe la licitațiile care au loc în Republica Moldova cu finanțări din exterior. În același timp, unele s-au arătat disponibile să vină cu finanțări proprii pentru unele proiecte. În context, ministrul a menționat că în prezent, împreună cu colegii de la Ministerul Finanțelor, stabilește procedura de lucru cu companiile chineze pentru a da și lor oportunități de a se implica în astfel de proiecte. Kiril Gaburici a mai menționat că se reconstruiesc câteva porțiuni pe șoseaua care duce spre portul Giurgiulești, astfel încât peste un an să poată fi transportate cu ușurință mărfurile moldovenești către acest punct.